Udinese s-a impus la limită 1-0 acasă cu Catania, după un meci decis de un nou gol al lui Di Natale. Catania a început excelent partida cu șutul lui Plasil, respins de portarul advers în transversală, apoi cu o dublă ocazie de gol încheiată cu intervenția lui Domiții de pe linia porții, la reluarea lui Bergesio. Friulanii s-au trezit pe finalul primei părți, însă Di Natale, scăpat singur cu portarul, nu l-a putut învinge pe Andujar. Golkeeperul argentinian s-a remarcat și la șutul lui Bruno Fernandes din minutul 58, însă nu a mai avut replică la reluarea veteranului Di Natale. Atacantul de 36 de ani a reușit al 11-lea său gol din acest sezon. Udinese își putea majora diferența prin francezul RTE, dar s-a opus din nou Andujar. Nici portarul gazdelor nu s-a lăsat mai prejos și a evitat egalarea la ocazia lui Bergesio. Scor final 1-0 pentru Udinese, care obține a treia victorie la rând și mai alungă din emoțiile retrogradării. Niciun obiectiv prea greu, niciun adversar prea puternic, niciun obstacol de netrecut. Pentru că tu ești cel mai bun. Intră și tu pe digisport.ro și votează-ți favoriții.